ia tirul la un bolovan. Ăla a intrat în viteză ca să poată să urce de-alul. Deci n-au niciun șans, nimica pentru apă, să curgă pe undeva, nimic. Ca la țară aici. Mai e ceva ca la țară. La țară măcar nu avem șanse. Ce greu urcă mă, ăștia e bun. Nu știu cât apă aruncă. Care acționează ventilatorul. Ce asta vedea? Iau. Sau un telemontez. Nu e discutat, nu? Nu, când se udă, normal. Mă zici doar cu voi, făcea așa. Da. Un brațul de aia. Deci am întrebat de ce Te-am zis doar că e de la curea. Când nu mai erai tare și nu mai băgați pe mea, își regănea. Off-road în Moldova. Ăștia în pana mea, zice, băi, încetul ăla, încet. Dă la culex. Asta nu poate să treacă. Frigă? Ești nebun, dar cam cu ce viteză vine? Băi, ești prost? Băi, ești prost? Hai, poate rămâne și blocat pe aici. Hai. Ne ducem crud. Ia tu stai soi alea acum aici. Ia, da, ia, crud. Bă, dar fie încă ăștia să treacă, mă, fii atent. Bă, dar cât așul voi, ești nebun? Nu era așa când am venit. Nu era așa. Da, dar o să accentuează. Uite, ăla hai că trece ăla cu Peugeot. Măsură ce trece timpul să accentuează. Uite-ți câta valoare, uite la ușa la șofer. Vezi Da. câta valoare să făcuzi? A trecut. Da. Ăla nu prea are curaj. Trebuie să meargă încet. Băi, nici prea încet, dacă nu ești prea încet. Dacă nu ești prea tare, pierzi aderința cu roțile, faci acva clonare și nu mai ai aderință, poate să te fugă, dar dacă nu ai aderință pe roți, te mătură și voi, înțelegi? Dacă ai roata pe asfalt, nu te mai mătură. Dar dacă nu ești prea încet, nu știu, e pe de o parte bine să tu și Auzi și aici. Dă mai la stânga pedalul. Da. Deja s-a făcut cascadă. Mam, știi să văd balul acolo. E bal. Am intrat în lume. Frate, aici ai... Eu zic că mai este o apă în partea aia, un drum, Nu e ceva. niciodată sau nimic. Nu, inundat. vine E toată vale, apa de pe deal. Este un vale orașul Da, respectiv. toată apa vine de pe deal. Vine de pe deal și duce spre Prut. Asta e șmecheria. Înseamnă că așa s-a obișnuit. Reni 8 km. Galați 5. În față. Bă, dar e vam acolo, nu? Acolo? Da. Ăsta pe vamă. Da, acolo trecem în Ucraina. Deci trecem? Singura chestie când am declarat că mergem acolo. Ăștia